Te-ai întrebat vreodată dacă trăim într-o matrice? Câteodată mă întreb și eu, chiar destul de des, dacă ar fi o matrice, ar schimba asta ceva în felul în care trăim, adică pe bune. Poate nu avem control asupra totului, dar controlăm ce simțim și cum reacționăm la ceea ce ni se întâmplă, nu-i așa? Revenind, ce-ar fi dacă ți-a spune că tehnologia care ar putea simula realități extrem de complexe este deja aici? Nu are legătură directă cu ideea de matrice, dar această tehnologie ar putea fi folosită pentru a simula realități extrem de complexe. E mai mult o analogie decât o afirmație științifică strictă, însă totuși hai să vedem cum poate transforma această tehnologie viața noastră, de la criptomonede la securitatea digitală și mult mai mult. Și crede-mă, nu vrei să ratezi asta. Salutare tuturor și bine ați venit la un nou episod din Crypto aici. Astăzi discutăm despre un subiect care devine din ce în ce mai important în tehnologie: quantum computing, sau pe românește calculul cuantic. Probabil ați auzit deja de termenul acesta și poate vă întrebați ce este de fapt calculul cuantic. Sunt Xenia Melisa, iar astăzi o să încerc să vă explic într-un mod simplu și ușor de înțeles acest aspect. La final o să discutăm și despre avantaje și provocările acestei tehnologii, așa că stați până la capăt. Înainte de a începe, vreau să vorbim puțin despre ce este calculul cuantic, quantum computing. Să începem cu un pic de context. Calculatoarele clasice, adică cele pe care le folosim în fiecare zi, fie că vorbim de laptopuri, telefoane sau servere, funcționează pe baza biților. Acum, bitul e unitatea de bază a informației și poate fi fie 0, fie 1. Tot ce vedem pe ecrane, de la videoclipuri, la aplicații, este construit pe aceste secvențe de biți. Totul pare destul de clar și simplu, nu? Însă în quantum computing lucrurile se schimbă puțin. În loc de biți avem cubiți. Aici începe partea interesantă, pentru că un cubit nu e ca un bit normal. El nu poate fi doar 0 sau 1, ci poate fi amândouă în același timp, datorită unui fenomen numit superpoziție. Ca să vă faceți o idee mai clară, imaginați-vă celebrul experiment al pisicii lui Erwin Schrödinger. Pisica este și vie și moartă până când o observi. La fel, un cubit poate fi și 0 și 1 simultan până când este măsurat. Această idee se leagă de interpretarea de la Copenhaga, care spune că lumea cuantică rămâne într-o stare de incertitudine până când intervenim și o observăm. Această proprietate le permite calculatoarelor cuantice să proceseze mult mai multe informații într-un timp mult mai scurt. Poate vă întrebați ce este interpretarea de la Copenhaga și despre ce experiment și pisică vorbesc. Interpretarea de la Copenhaga susține că lumea cuantică există într-o stare de incertitudine până când este observată. În esență, lucrurile nu sunt nici complet reale, nici complet nerealizate până la momentul măsurării. Acest concept este ilustrat perfect în experimentul imaginar al pisicii lui Schrödinger. O pisică este închisă într-o cutie, iar până când cineva o deschide, pisica este simultan vie și moartă. Aceasta este o analogie a superpoziției cuantice, o stare duală care se colapsează într-o realitate clară doar atunci când este observată. Poate că vă sună ASF sau poate că unii dintre voi sunteți familiarizați deja cu subiectul, însă asta nu este tot. Fiți atenți ce urmează! Pe lângă superpoziție mai avem un alt concept fascinant: întrepătrunderea cuantică. Este un fenomen absolut bizar care explică modul în care doi cubiți pot fi strâns legați între ei, chiar dacă sunt separați de miliarde de ani lumină. În ciuda distanței uriașe dintre ei, orice modificare a stării unuia îl va afecta instantaneu și pe celălalt. Gândiți-vă la asta ca la o relație la distanță perfectă. Dacă schimbi starea unuia dintre cubiți, celălalt știe imediat ce s-a întâmplat, fără a fi nevoie de apeluri sau mesaje kilometrice. Această conexiune instantanee poate duce la o viteză imensă de procesare a informațiilor. Aceste două proprietăți, superpoziția și întrepătrunderea cuantică, fac quantum computing atât de puternic. De fapt, pentru anumite tipuri de probleme, cum ar fi criptografia sau simulările chimice, un computer cuantic poate fi de milioane de ori mai rapid decât unul clasic. Cum funcționează concret quantum computing? O să vă dau o explicație puțin mai tehnică, însă vă promit că până la final o să înțelegeți totul despre acest fenomen.
Bun, acum că am înțeles ideea de bază, să aruncăm o privire mai detaliată la cum funcționează exact calculul cuantic. Spre deosebire de calculatoarele clasice, unde biții sunt manipulați de circuite electrice care comută între 0 și 1, în calculatoarele cuantice cubiții pot fi creați folosind particule subatomice precum electronii sau fotonii. Un tip de implementare a cubiților este prin intermediul superconductivității, o tehnologie care folosește circuite electrice super răcite până aproape de 0 absolut, temperatura de minus 273 de grade Celsius. La aceste temperaturi, materialele devin supraconductoare, adică nu opun rezistență electricității, permițând funcționarea fără pierderi de energie. Tehnologii de acest gen sunt deja explorate de companii mari precum Google și IBM, care încearcă să construiască computere cuantice capabile să rezolve probleme complexe. De exemplu, IBM deține deja recordul pentru cel mai mare calculator cuantic cu un procesor de 433 de cubiți. Dar nu se oprește aici. În 2025 plănuiește să lanseze un nou sistem și mai puternic, iar obiectivul lor este să construiască un calculator cu 100.000 de cubiți în următorii 10 ani. Imaginează-vă ce ar putea însemna asta, un computer care ar putea rezolva probleme imposibile pentru tehnologia actuală, de la descoperirea de medicamente noi, la îmbunătățirea securității blockchain și multe altele. Da, poate sună un pic ca într-un film SF, dar viitorul e mai aproape decât credem. Bine, dar care sunt riscurile aduse de calculatoarele cuantice asupra blockchain-ului? Un alt subiect de interes legat de calculatoarele cuantice este impactul lor asupra securității informatice. Probabil te-ai întrebat și tu dacă portofelul lui Satoshi Nakamoto, care deține 1.000.000 de bitcoin, poate fi spart. Ei bine, răspunsul ar putea fi da. Calculatoarele cuantice au potențialul de a sparge algoritmi de criptografie tradiționali. Știți câți cubiți sunt necesari pentru a sparge blockchain-ul Bitcoin? Vă spun eu, 13 milioane. Chiar dacă pare o cifră uriașă și suntem departe de acest moment, IBM și Google dezvoltă calculatoare cuantice din ce în ce mai puternice, ceea ce înseamnă că ne apropiem treptat de acest punct. În consecință, blockchain-ul va trebui să adopte măsuri de securitate post-cuantice pentru a preveni astfel de atacuri. Chiar dacă pare un scenariu de viitor îndepărtat, e vital să începem să ne pregătim pentru el. Deja sunt cercetate soluții pentru un blockchain cuantic rezistent care să-și păstreze securitatea și într-o eră dominată de computerele cuantice. Cu toate riscurile potențiale, impactul calculatoarelor cuantice asupra securității blockchain-ului și a criptomonedelor ne face să ne întrebăm cum va evolua această tehnologie și dacă soluțiile noastre actuale sunt pregătite pentru viitor. Cum putem proteja criptomonedele Proof of Work de amenințările post-cuantice? Pe măsură ce tehnologia calculatoarelor cuantice avansează, devine din ce în ce mai important să securizăm rețelele Proof of Work și să dezvoltăm mecanisme de protecție post-cuantice pentru blockchain. Provocarea principală este să găsim soluții care să facă față unui computer cuantic suficient de puternic încât să poată compromite sistemele criptografice actuale. Pentru a proteja blockchain-urile și criptomonedele împotriva acestui pericol, sunt propuse mai multe soluții post-cuantice, cum ar fi criptografia bazată pe rețele lattices, isogenii și coduri. Rețelele lattices. Aceste rețele folosesc concepte matematice complexe care implică o structură de puncte distribuite uniform într-un grid infinit. Complexitatea acestor rețele face ca mesajele criptate să fie extrem de greu de descifrat de către un atacator fără a avea acces la structura exactă a rețelei. Isogenii. Criptografia bazată pe isogen derivă din criptografia elliptic curve, însă adaugă un plus de complexitate prin utilizarea isogenilor. Aceasta oferă un nivel suplimentar de securitate, protejând împotriva atacurilor cuantice. E ca și cum doi oameni ar putea schimba un mesaj secret în public fără ca nimeni altcineva să îl înțeleagă. Criptografia bazată pe coduri. Această tehnică folosește coduri de corectare a erorilor care sunt greu de decodificat pentru oricine nu deține cheia corectă. Este considerată o soluție promițătoare împotriva calculatoarelor cuantice, deoarece decodificarea acestor coduri nu poate fi realizată eficient de algoritmi cuantici.
Sunt câteva progrese în criptografia postcuantică în 2022. De exemplu, Institutul Național de Standarde și Tehnologie din SUA a ales primele seturi de algoritmi de criptare capabile să reziste la calculul cuantic. Printre acestea se numără următoarele: Crystal Skyward pentru securizarea conexiunilor web, Crystal Dilithium pentru semnături digitale, Sphinx Plus, o schemă de semnături bazate pe hash-uri, și Falcon, destinat semnăturilor digitale rapide și compacte. Viitorul criptomonedelor Proof of Work în era calculatoarelor cuantice. Pe măsură ce calculatoarele cuantice devin mai puternice, comunitățile blockchain trebuie să găsească soluții pentru a proteja Proof of Work. De exemplu, o echipă de cercetare de la Universitatea Sussex a estimat că un computer cu 13 milioane de cubiți ar putea sparge securitatea blockchain-ului Bitcoin în doar 24 de ore. Deși tehnologia cuantică ar putea accelera procesul de mining, aduce și riscuri pentru securitatea criptografică. Totuși, dezvoltarea algoritmelor post-cuantici și a computerelor cuantice rămâne un proces lung, iar multe obstacole tehnice, cum ar fi coerența cubiților și rețele de eroare, încă trebuie depășite. Chiar dacă astăzi Bitcoin rămâne sigur, evoluțiile din domeniul cuantic continuă și comunitatea blockchain lucrează la soluții care să ofere o securitate de lungă durată. Un alt aspect important este algoritmul cuantic. Un exemplu celebru este algoritmul Shor, care este capabil să descompună rapid numere mari. Asta are implicații directe pentru criptografie, deoarece multe dintre sistemele de securitate digitale de azi se bazează pe dificultatea descompunerii numerelor mari. Un computer clasic ar avea nevoie de ani întregi pentru a rezolva astfel de probleme, dar un computer cuantic ar putea face asta mult mai rapid, punând în pericol multe dintre tehnologiile de criptare folosite astăzi. Un alt algoritm important este algoritmul Grover, care îmbunătățește viteza de căutare în baze de date nesortate. Acest algoritm poate accelera semnificativ anumite tipuri de calcule de căutare și optimizare. Ce aplicații practice poate avea quantum computing? Haideți să vedem acum câteva domenii în care quantum computing are un potențial uriaș. 1. Criptografie și securitate informatică. După cum spuneam mai devreme, quantum computing poate revoluționa criptografia. Calculatoarele cuantice pot sparge multe dintre metodele de criptare actuale, dar cercetătorii lucrează deja la noi metode de criptografie post-cuantică care să fie mai sigură împotriva atacurilor cuantice. Există deja un interes uriaș din partea guvernelor și companiilor de tehnologie de a dezvolta noi soluții de securitate. 2. Simularea moleculelor și chimiei cuantice. Quantum computing poate simula cu precizie comportamentul moleculelor, ceea ce este extrem de dificil pentru computerele clasice. Acestea ar putea deschide noi frontiere în descoperirea medicamentelor sau în dezvoltarea de materiale noi. 3. Finanțe și optimizare. Optimizarea portofoliilor de investiții sau analiza piețelor financiare ar putea beneficia enorm de quantum computing. Algoritmii cuantici ar putea analiza mult mai rapid și eficient volumul imens de date de pe piețele financiare, oferind companiilor un avantaj competitiv. 4. Inteligența artificială. Quantum computing poate accelera antrenarea algoritmelor de machine learning, permisând modele mai avansate și mai rapide de inteligență artificială. Acest lucru ar putea avea impact asupra recunoașterii vocale, traducerii automate sau chiar a mașinilor autonome. Provocările majore ale calculului cuantic. Deși promisiunile quantum computing sunt uriașe, nu trebuie să uităm de provocările pe care le aduce. Gândiți-vă la ele ca la misiuni imposibile, ca și cum ați încercat să faceți un puzzle de 10.000 de piese în întuneric cu o mână legată la spate. Iată câteva dintre cele mai importante probleme pe care cercetătorii încearcă să le rezolve. 1. Decoerența cuantică. Cubiții sunt extrem de sensibili la orice interferență din mediul extern, cum ar fi zgomotul termic sau câmpurile magnetice. Această instabilitate, numită decoerență, duce la erori frecvente în calcul. Tehnologia actuală încearcă să găsească soluții pentru a menține cubiții stabili cât mai mult timp pentru a permite efectuarea de calcule complexe. 2. Corecția erorilor cuantice. În calculatoarele clasice, erorile pot fi ușor de detectat și corectat. În calculatoarele cuantice, însă, corecția erorilor este mult mai dificilă din cauza naturii delicate a cubiților. Pentru a construi un sistem fiabil, sunt necesari algoritmi specializați de corecția erorilor cuantice, iar aceștia sunt încă în faza de dezvoltare.
3. Scalabilitatea. Cele mai avansate calculatoare cuantice de astăzi au doar câteva zeci sau sute de cubiți funcționali. Pentru a rezolva probleme mari și complexe vom avea nevoie de milioane de cubiți. Încercările de a scala aceste sisteme la niveluri utile în practică sunt în desfășurare. Suntem încă la câțiva ani distanță de a atinge acest nivel. Concluzie finală, dragilor. Deci, ca să rezumăm, quantum computing este tehnologia extrem de promițătoare care poate schimba fundamental modul în care rezolvăm problemele complexe. De la criptografie și medicină la optimizarea traficului și energiei, potențialul este imens, dar în același timp suntem încă la începutul drumului. Avem multe de provocări de rezolvat înainte să vedem quantum computing devenind parte din viața noastră de zi cu zi. Iar întrebarea zilei este următoarea. Dacă tehnologia cuantică poate face atât de multe lucruri uimitoare, oare ar putea să ne ajute să descoperim răspunsul la întrebările mari, precum dacă trăim într-o matrice sau poate suntem doar într-o eră cuantică în care realitatea e la fel de complexă și misterioasă ca pisica lui Schrödinger? Așadar, data viitoare când îți vei întreba pisica dacă a făcut ceva rău în timp ce ai fost plecat, amintește-ți de experiment. Poate că pisica ta e atât de rea cât și de bună în același timp. Cel puțin până când o verifici. E palpitant să vedem unde va ajunge această tehnologie și dacă vreți să aflați mai multe pe parcurs, nu uitați să dați un like și un subscribe pentru că voi acoperi și alte subiecte legate de tehnologiile viitorului. Eu sunt Xenia Melisa și acesta a fost tot pentru astăzi la Crypto aici. Dacă vreți să rămâneți conectați cu mine, mă găsiți pe X la Xenia Melisa. Toate linkurile utile le găsiți în descrierea de sub video. Ne revedem în următorul episod. Până data viitoare, stay safu, much love! Înainte de a începe, vreau să vorbim despre ce este quantum computing. Să începem cu un mic de context. Mic de context, da. Ți-e foame, a?